Așa, dragilor, continuăm treaba cu clasa 11-a. Am alergat un pic să vedem noi știrea, dar am prins-o. Am fost în contratimp. Deci, tema pentru acasă, clasa a 11-a. Și tu spuneai ceva cu simulare, nu? Da, model. Simulare. Modele care pot să apară, nu? Da. Și doar 1 și 2. Da. Pornim repede, nu mai stăm pe gânduri. Am și dat drumul la cameră. Poftim-mă. Da. Faci doar subiect 2, ce am ca temă, nu am selectat deja. Subiectul 2, da? Mereu am un subiect de excepțiune. Cam așa, toate variantele. Da? Da. Bun, da. Se consideră matricea A. Fie matricea A egală, cu, egală cu AB pe linie. AB pe linie. Următoarea linie 0A. 0A. A. Cu A și B aparținând lui F. A, B aparținând iar steluț, adică fără 0, nu? Da. Bun. La punctul A se cere să se arate că A la N. A mic. A la N egal cu cine? Egal cu A, la, A mic la puterea N. Deci A să arătăm că este A la N. Apoi N ori A la N minus 1 ori B. N ori A la N minus 1 ori B. B. Și 0 și A la N. 0 și A la N. Deci, pe diagonală este A la N. Iar pe diagonală secundară e n ori a la n minus 1 mulțit cu b, da? Așa. B mic, să le punem. Sunt a, b și c. N-am putea să le facem, să facem pe a după să le dau pe b și apoi. Hai să vedem dacă da? Nu e prea mult, să rămân aici ca la. Dacă x aparține mulțimii matricelor de rang 2. Dacă x aparține m2. M2. Da, de ordinul 2, așa. Peste el, da. Adică punem paranteză peste mulțimea numereală, da. Adică cu elemente numere reale. Astfel încât A ori X, matricea A ori X, egal așa cu X ori A. A ori X egal cu X ori A. Să se arate că X sunt numerele reale X și Y. Să rezulte că există X, X Y, Y numere reale. Astfel încât matricea X să fie egală cu X, Y0X. Matricea X, Y0X. Așa. Așa. Și ce, dacă X aparține lui M2, tot așa pe el. Dacă? X aparține lui M2. Deci dacă matricea X este de ordin 2, da. M2 peste el, da. Da. Și X la 5-a egal cu matricea 1, 5, 0, 1. Și X la 5-a dă matricea 1, 5, 0, 1. 1, 5, 0, 1. Calculați X la 2014. Atunci, X la puterea 2014 egal cu cine, da? X la 2014, cum arată? A, B, care are. Aștept, știi cum, începem discuția, voi mă conduceți și eu mă apuc de lucru. Dacă matricea arată așa, A, B, 0A, atunci A la E, cum arată? Nu mai știu cât a pus. Păi, nu există o formulă. A, am putea să facem A ori A la a doua, să găsim o regulă sau ceva. Așa, să încercăm o inducție. Să faci A la a doua, da. La a treia, să ne dăm seama că acum ar arăta, da? Da. Asta ar fi o idee. O altă ar fi să încercăm binomul lui Newton. Da. Da? Deci să mergem pe inducție, deocamdată, să vedem cum credem că va fi. Deci, A la a doua ar fi egal cu Cosmine A ori A, nu? Da. Și egal mai departe cu matricea, te rog vorbește. A, B, 0A. 0A. Ori
A, B, 0, A. 0, A. Și egal cu. Prima linie cu perioada fiecare con. Vine A ori A la a doua, B ori 0, 0, da? 0, A pătrat. A pătrat. După a doua... Vine A, B plus A, B. Uite, A, 2, B. 2, 2, B. 2, A, B. Și... 0. 0 ori A, 0. A ori 0, 0, deci vine 0. Și 0 ori B, 0. A ori A, A pătrat. Deci așa arată ala a doua. Ala a treia, cum ar arăta? Egal cu ala a doua. Ala a doua, care ori a. Și egal cu, și lucrează. Păi da, doar că te uiți. Dar nu se lucrează așa, tu ai stil, nu e în prima lecție. Ala a treia. Deci egal cu asta de aici. Ala a doua, 2AB. 0 A pătrat, înmulțit cu matricea A, care este A, B, 0, A, și egal cu prima A linie cu, face A la 3 A. 2 A la 2 B plus A pătrat B, 3 A la 2 B. 3 A la 2 B. Deci vine A la 2 ori B face A la 2 B și 2 A B ori A, 2 A. La a doua B face 3 A la a doua B. Respectiv aici 0 va fi. Da. Și apoi A la 3. A la 3. Deci așa arată A mare la a 3. A mare la a 4 va fi A la a 3. A la a 3 ori A. Sau putem spune A ori A la a 3. Să fie tot atât de bine este. Da. Și egal cu A. Egal cu A. Care este A mic, B mic, 0, A. Și A la 3. Ia asta de aici. A pătrat 0 și A la 3. 3 A pătrat B, 0 și A la 3. A la 4, 4 A la 3 B. Și face A la 4. Apoi 4 A la 3 B. 3 ar vine așa. Prima linie cu coroana asta, da? 3 A la 3 B. 3 A la 3 B și cu A la 3 B face 4 A la 3 B. 4 A la 3 B. Apoi 0. 0 și A la 4. Se vede că A la 4 apare așa. Respectă rețeta. Intuim că A la K va fi... Deci presupunem că am tot mers așa până la ordine. Deci trecem practic la etapa a doua, demonstrația, da? A inducției. Deci este o variantă demonstrație pe inducție. Presupunem că A la K a mers așa din aproape practic, până am ajuns la ordinul K. Deci presupunem că P la K arată de forma A la K. K ori A la a treia. Nu, A la K minus 1. A la K minus 1 B 0 și A la K. Deci A la K arată așa. A la K, K, A la K minus 1 B 0, A la K. Și ne întrebăm dacă pasul următor va arăta așa. Dacă A la K plus 1 va arăta de forma, dar ne întrebăm, nu știm că este așa. A la K plus 1. Să fie A mic la K plus 1. K plus 1 pe lângă A la K. K plus 1 înmulțit cu A la K ori B. 0 și A la K plus 1. 0 și A la K plus 1. Ne întrebăm dacă asta este adevărat. Dacă va arăta așa. A la K plus 1 este A la K ori A. Dar știm bine. A la puterea K plus 1 arată, știm că înseamnă A la K ori A. Și A la K este... Sau egal cu A, nu zic A la K. Da. Și egal cu A, o care știm A mic B 0 A ori A la K, pe care am presupus că este adevărat, deci am muncit și l-am ajuns până la nivelul ăsta,
este sigur A la K. K A la K minus 1 B respectiv 0 A la K și arată A la K plus 1. Deci prima linie cu prima coloană. Da. A ori A la K face A la K plus 1, B ori 0 face 0. Deci rămâne A la K plus 1, apoi tot prima linie cu prima coloană. Și vine A la K ori B. Deci vine K. Asta stați că am scris A la K ori A și m-am... Da. Eu le văd liber, stați sigur. Bine, iau așa ca să meargă. Deci prima linie acum cu coloana a doua. Da. Și vine A, mulțiet aici, vine K, A la K, B. K, A la K, B. Și plus A la K, B. Și hai să scriu cheia să vadă toată lumea. Deci vine K, A la K, B. Plus, plus A la K, B. Plus A la K, B. Da, e A la K. A, e A la K minus 1 ori A. Nu? E A la K minus 1 ori A, ori de aici face K. A la K. Că minus 1 plus 1. Da? Minus 1 plus 1 face 0 acolo. Apoi 0. Apoi mulțim linia a doua cu prima coloană. 0 ori A la K 0. A ori 0, 0. Deci vine 0. Și linia asta cu coloana a doua. 0 ori asta face 0 și A ori A la K face A la K plus 1. Și egal, deci, hai să scriem concret cât ne-a dat, A la K plus 1. Apoi scoatem, putem să fac, scoatem factor. Păi, scoatem A la K, B în factor și vine K plus 1. Da. K plus 1. Deci va veni K plus 1, A la K, B. Da? K plus 1, A la K, B. Și, respectiv, aici va fi... Acum luăm 0 înmulțit, deci face 0 da. Și A la K plus 1. Deci arată concret A la K plus 1. Ne întrebăm, va arăta așa? Răspunsul arată. Da? Arată A la K plus 1, K plus 1 A la K B, 0 A la K plus 1. Deci, iată că am arătat că P de K, P de K implică P de K plus 1. Adică, dacă știi pe, dacă știi pe A la K, și pasul următor este bine. Da? P de K implică P de K plus 1. Și acum, cum, asta e demonstrația în sine, da? Demonstrația. Dar noi avem așa, prima etapă, verificarea. Și am verificat A la a doua, A la a treia. Arată foarte bine, ca și cum ar fi cazuri particulare acestea. Etapa a doua, demonstrația, adică P de K implică P de K plus 1, asta înseamnă demonstrația, P de K implică P de K plus 1. Din cele două rezultă P de N, da? P de N, indiferent ce N vom avea, oricare ar fi N număr natural. Adică abia acum, din cele două, rezultă că A la N arată așa. Da? Deci rezultă că A mare la N va arăta de forma A la N, N A la N minus 1 B 0 și A la N. Da? Deci noi am făcut aici o demonstrație prin inducție. Deci metoda folosită a fost inducția. Și eu, la inducție, am făcut prima parte, verificarea. Adică am făcut A la a doua, A la a treia, A la a patra. Adică l-am făcut pe N egal cu 1, cu 2, cu 3. Da. Aici, da? Și am și muncit. Cum, am dorit să vedem dacă arată așa. Am găsit concret. Și arăta ca și cum ar fi locuit pe N egal cu 2, cu 3 în da. Situațiile acestea. Deci verificarea. Și trecem la etapa a doua. Da? Etapa a doua.
care înseamnă demonstrația, unde presupunem că am tot verificat până la ordinul K și întrebăm dacă pasul următor este bun. Oare pasul următor va fi bine? Adică în loc de K punem K plus 1. Și ar trebui să arate așa, dar cu semn de întrebare. Că noi n-am făcut decât să lucrăm pe K cu K plus 1. Dar cum se obținea la K plus 1? Din A la K ori A, muncind, observăm că arată așa. Adică, da, am fost pe A la K, înainte, presupus adevărat. Deci ne-am sprijinit de PDK dinainte. Deci am arătat PDK, implică că PDK face și ca și pasul următor este bun. Și dacă am ajuns până la 4, cum am ajuns noi, și cum pasul următor e bun, înseamnă că 5-ul arată așa. Și 5-ul fie bine, pasul următor 6 e bine. 6 fie bine, 7 e bine. Și mai departe. În final, ne permite să spunem, pe baza celor două etape, că P de N arată, A la N arată așa. Da? Aceasta este metoda folosită de demonstrație prin inducție. Mergem mai departe și să vedem acum punctul B. Așa. Dăm punctul B. Să vedem, formulați-vă, să vedem cine îmi atacă punctul B. Aici am avut o reacție simplă. Nu am gândit... Păi dacă se dă matricea A, și X. Da, deci... X o matrice de ordinul 2. Care comută cu A. Vezi? Deci comută cu A. Deci X-ul, aia nu știm. Da? Deci fie X o matrice de ordinul 2. Fie X o matrice de tipul alfa, beta, gamma sau M, M, P, Q. Hai să zicem M, M, P, Q. Că pot să zic așa. Știm că mulțimea două matrici nu-i comutativă. Dar aici X-ul are calitatea de a comuta. Deci știm bine că produsul a două matrici nu este comutativ. Ne putem convinge. Luăm două matrici, facem A ori B, B ori A și vom constata că ele sunt diferite. Da? Deci aici M, N, nu pun virgulă, se înțelege. N, N, P și Q. M, N, P, Q. Și X asta are calitatea că A ori X egal cu X ori A. Da? A ori X egal cu X ori A. Deci știm A ori X egal cu X ori A. Ce înseamnă traduce echivalent cu ce înseamnă A ori X? Hai să facem noi A ori X egal cu matricea pe care o știm. A, B, 0, A. Înmulțit cu X-ul care înseamnă M, N, P, Q. Egal cu A, M plus B, B. A, M plus B, B. Deci primul loc va fi A, M plus B, B. A, M plus B, Q. Apoi A, M plus B, Q. Hai să zic Q-ul ăsta, da? Așa, apoi A, P. Apoi 0 și numai A, P aici. A, P, da. Și 0 și A, Q. A, Q. A, Q. Asta este A ori X. Acum să facem X ori A. X ori A înseamnă pe locul întâi pun pe X, care înseamnă M, N, P, Q, ori A, B, 0, A. Și va face egal cu
am. I am. Apoi m bu plus I am. M, I am, zero, nu prima linie, cu prima coloană, da? Da, pe rând doar I am. Așa, apoi A. M, b plus I am. M, b plus A. N. Apoi A, P. Apoi ar fi A, P. Apoi B, P plus A, Q. B, B, P plus A, Q. Q. Ce este să-ți fie? A ori X egal cu X ori A. Deci A ori X egal cu X ori A. Echivalent cu A ori X e matricea de sus. A e plus B, P. A N plus B, Q. Apoi A, P. Apoi A, P. Și A, Q. A, Q. Egal cu A, M. Egal cu A, IM, IM, B, plus A, N, plus A, N, A, P, A, P, B, P, plus A, Q, B, P, plus A, Q. Dacă și mai la, când două matrici sunt egale? A, dacă sunt... elementele de pe poziție egale două câte două. Da. Deci locul întâi cu locul întâi, locul doi cu locul trei. Exact, echivalent. A, M, plus, B, P, am plus B, P. Egal cu A, M. Egal cu A, egal, da. Egal cu A, ori mă, locul întâi cu locul întâi. A, M, plus B, Q. A, M, plus B, Q. Egal cu M, B, plus A, M. M, B, plus A, M. Apoi, AP egal cu AP și AQ. AP egal cu AP. Da. Și? Și AQ plus BP egal cu AQ. AQ plus BP, da? Da. AQ plus BP să fie egal cu AQ. Deci, noi era problema să găsim pe M, N, P și Q. Deci din sistemul ăsta, M, N, P și Q sunt necunoscutele. Ca să vedem, să arătăm că există o matrice a X, e de forma asta, X, același lucru pe diagonală, și Y aici. Adică după egalitatea asta, să constatăm că M egal cu Q, că P-ul este 0 și că N este o altă valoare. Da. Deci, practic, X-ul pe care îl găsim trebuie să arate de forma asta. Aici 0, adică e de parcă aș spune P egal cu 0. Deci de aici trebuie să rezulte. Că P egal cu 0, nu știu, muncim, vedem cum din sistemul ăsta. P egal cu 0. M egal cu Q. M egal cu Q. Și că aici este un N. Deci, nu acela este o expresie acolo, care, pe care îl vor nota cu Y. Dar asta este ideea. Că P-ul trebuie să fie 0 și că M egal cu Q. Încă o dată, avem că AM plus BP face AM. AM cu AM se reduc. Și BP face. Și de acolo BP egal cu 0. Deci rezultă aici că B ori P egal cu 0. Cu un B diferit de 0. Adică erau din el steluță, parcă. Da. Deci P este 0. Înseamnă că P-ul e egal cu 0. Da? Deci rezultă de aici că P egal cu 0. P egal cu 0 și ne ieșit. Bun. Dar dacă pe P egal cu 0, îl putem înlocui în celelalte trei relații. Da. Da? Deci cu P egal cu 0, rezultă că avem A, N plus B, Q. A, N. A, N plus B, Q egal cu M, B plus A, N, da? Da. Dar A, N cu A, N se reduc aici. Și vine că B, Q egal cu M, B. Da. B, Q. Deci B ori Q egal cu... sau M minus M, minus B, M. Am putea să-ți împărtim prin B, cum ar fi. Minus B, M, da? Minus B, M egal cu 0.
Putem să scoatem un factor comun pe B și vine B pe lângă Q minus M egal cu 0. Și tu ai spus bine, cum B diferit de 0, rezultă că M minus Q. Sau altfel spus, puteam să împărțim prin B, că e B diferit de 0, și era că M egal cu Q. Deci rezultă că M egal cu Q. Asta ne și trebuia. Da. Ce doream noi să arătăm? Că P egal cu 0 și M egal cu Q. Da. Iar despre N, n-am decât să-l văd îndată cum arată N-ul. AP egal cu AP. Păi am putea să-l locuim în a doua. Pe unde? În a doua? Aici? Cu? Păi avem AA. AN plus 2B. Nu. Este un Y. În loc de N, putem spune Y cu acela. Deci nu ne frământă deloc. Că problema e limpede. Ăstea două erau probleme care ne frământau. Că P o să fie 0 și ne-a dat 0. Și că XX, adică M egal cu Q. Da. Și atunci X mare arată așa, cum s-a spus. X mare arată de forma faptul că P egal cu Q putem să spunem că e un X egal cu un X și arată X 0X și aici un Y în loc de N-ul respectiv. Da? Deci eu puteam să zic la început X mare de tipul X, Y, Z, T. X, Y, Z, T. Și atunci X egal cu Z. X vine așa, aceea și Z-ul este 0. Da? Și Y-ul rămâne acolo. L-am luat cu mână pe și Q, ca așa mai vin mie în minte să iau acolo, dar puteam să zic X, Y, Z și T. Și acolo diagonala era egală și totul este perfect. Am arătat că A ori X. Deci dacă gândim o matrice de ordin 2, da? O matrice de ordin 2, care are calitatea că A ori X egal cu X ori A, ea aceea nu are șansă decât să arate așa. XX, 0 și acolo un element oarecare, da? Deci neapărat așa arată matricele care să fie capabile să comute cu asta. Deci, practic, trebuie să fie de același model, hai să spunem așa. Tot de același lucru pe diagonală și ceva acolo. Deci trebuie să fie tot din mulțimea matricilor de modelul acesta. A, B, 0, A. Numai acestea comută. Deci numai categoria asta. Mai departe, dacă e X2 și se întâmplă X la 5 să fie 1, 5, 0, 5, să vedem 1, 5, 0, 1, să vedem cum arată X la puterea 2015. X la puterea 2014, da. Hai să vedem. Ce idee aveți? Iam, că era o regulă cumva. Nu mă trezim, nu facem eforturi de astea, măi, Andreea. Eu am învățat un lucru. La fie, nu țin minte ghișițul din urmă. Nu la regulă de urmă. Nu citesc în memorie niște chestii. Concret la problema asta. Ce trebuie să fac? Deci, dacă X la 5 arată de tipul ăsta 1, 0 și 5 aici, cum va arăta X la puterea 2015? Noi am văzut așa. Dacă este o matrice de forma asta, același lucru pe diagonală aici și un B aici, atunci la o putere, la Iena, arată de tipul A la N, adică 1 la N, 1. Apoi 2014, 5 la 2013. Aici este N ori A la N minus 1, B. La 5, cum ar arăta? Hai să vedem dacă ar fi modelul ăsta. Da? Deci, A la 5 ar arăta, după formula de aici, înlocuim pe N cu 5, da? De tipul 1 la 5. Nu, mai întâi zicem A la 5. 5-a.
5A la 4B. 5A la 4B. 0 și A la 5. 0 și A la 5A. Nu? Ei bine, de aici ne dăm seama că ea trebuie să fie egal cu matricea asta. 1, 5, 0, 5. Să fie 0, 1. Da, da, 0, 1. Și atunci este echivalent. Egalitatea asta mă obligă să spun. A la 5 să facă 1. 5 A la 4 B. A la 4 B să facă 5. Ceea ce ar însemna echivalent cu A egal cu 1. Și dacă A egal cu 1 înlocuiesc aici vin 5, B egal cu 5. Și atunci rezultă că și B egal cu 1. Deci, X-ul ar trebui să arate, în condițiile astea, de tipul X egal cu 1, da? A, B, 0, A. Adică 1, 1, că B-ul tot 1, 0, 1. Deci, X-ul ăsta, nu știam că e din modelul, seamănă foarte mult cu modelul de aici. Dar nu știam ce să spun la B, cât este B-ul. Și atunci am spus, în condițiile că când am același lucru pe diagonală, seamănă foarte mult cu asta. Și ridicând-o pe asta la A5, va trebui să fie, după modelul de aici, A la A5, da? N, adică 5A la A4 B, 0 și A la A5. Egalând-o cu asta de aici, dată, egalând-o, constatăm că mă duce la A egal cu 1 și B egal cu 1. Deci răspunsul X, X va arăta așa. Și atunci ce înseamnă X la puterea 2014? X la 2014 va arăta să fie 1 la 2014. 1 la 2014, după formula aici, da? 1 la 2014. Apoi, 2014. 2014. Ori 1 la puterea... 1 la puterea 2013. 2013. Ori 1, 0 și 1 la puterea 2014. Care înseamnă, de fapt, 1, 2014, 0 și 1. Așa arată exercițiul rezolvat. Hai să vedem ce a fost aici interesant. Ce? Faptul că ne-am folosit de cea sigur că da. De aia zicea ABC. Mai întâi AU. Facem ochii mari. De ce formă arată AU? E diagonal același lucru. B și 0, nu? Ar așa arată A mare, da. A mic, același lucru. B și 0. Apoi, spune aici autorul că la punctul B... A, să găsim A la E și a fost inducția matematică. Da. Deci a fost un moment în care ne-am folosit ce înseamnă inducția matematică. Are două etape, verificarea și demonstrația. Verificarea înseamnă câțiva pași. Intuim cam cum arăta forma A la K. Ne întrebăm dacă pasul următor A la K plus 1 va arăta la fel. Înseamnă A la K ori A. Finalul este că reușim să așezăm exercițiul și să găsim A la puterea 2014 de forma respectivă, da? Deci totul a fost bazat pe ceea ce însemna punctul A. Punctul B, din egalitatea asta, ori X egal cu X, ori A, ne-a arătat că arată matricea de același model, aceeași cu diagonală. Deci este de același model, numai matricile și astea comut între ele și când am făcut X la a 5, am constatat că de acolo pot găsi A și B-ul
Sunt 1, nu? Da. Bine. Altceva. Alfa e 2, deci sunt deci alfa. Un sistem. Al subiect 2. Deci subiectul S2. Așa. Fie sistemul avem așa 3x minus y plus z egal cu 6. Da. Apoi mx mx plus 3y minus 2z egal cu 5. Da. X plus 2y minus z egal cu m. Unde, da? Da, unde M și N sunt numele reale. Da, așa. Deci, punctul A. Deci M, N? Aparțin de R. Sunt numele reale, da. Am. Să se rețeapă sistemul pentru M egal cu 2 și N egal cu 3. Deci să se rezolve sistemul pentru M egal cu 2. Nu egal cu 2 și nu egal cu 3. Nu egal cu 3. Deci să vedeți să se rezolvă sistemul acesta în cazul M și N. Vă dau și pe și ce ca am dat trecut? Da, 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 da. Deul spune că să se determine valorile lui M pentru care sistemul are soluție unică. Deci M egal cu cine? Așa încât sistemul are soluție unică. Cine este M? Ce? Așa, și ce? Să se determine M, N aparțin lui R, pentru care sistemul este compatibil nedeterminat. M, N aparțin lui R, așa încât sistemul este compatibil nedeterminat. Da? Yes. Compatibil nedeterminat, da? Da. Nedeterminat. Păreri, puncte de vedere ale voastre? Păi la unul intrăm în ce facem matematica. Particularizăm, da? Deci sistemul devine prin particularizare. 3x minus y plus z. Da. Apoi 2x plus 3z minus 2z egal 5. Da. Și x plus 2y minus z egal 3. X plus 2y minus z egal cu? Egal cu 3. 3. Facem matrice. Matricea a coeficienților, nu? Da, da. Este 3 minus 1, 1. 3 minus 1, 1. 1. 2, 3, minus 2. 1, 2, minus 1. Și alături, termen liber, 6, 5, 3. Și aici pune... Noi am că o matrice mică, 6, 5, 3, acolo. Pui aici da, 6, coloane. 5, 3 coloana, da? Da. Așa puneți? Da. 6, 5, 3. 3. Bun. Și facem delta X, delta Y, delta Z. Delta A mai întâi, nu? Determinantul. Da, determinantul ea și apoi făceam... Delta X sau delta, eu îi notam cu AX. Da. AX, AY și AZ. Voi notați cu delta, așa se obișnuie delta de regulă. Dar... Determinantul ea. Așa. Deci, determinantul coeficienților. Egal cu determinantul. 3 minus 1, 1. 2, 3 minus 2. 1, 2 minus 1. Și el merge prin sarus, pune de sub coloanele astea 3 minus 1, 1, 2, 3 minus 2, nu așa mergi tu? Da. Și face cât aici? 3 ori 3, 9, minus 9. Minus 9.
4 plus 4. Plus 4. Plus, plus 2. Plus 2, da? Da. Minus. Minus. Minus 3. Minus 3. Minus 2, plus 2, minus 2, minus 4, plus 3, minus 12. Minus 12. Și cu minusul din formulă plus 12. Și? Și minusul 1 ori 2, 2 și cu minusul minus 2. Minus 2. Și egal cu? 6 și cu 12 face 18. 18. Minus 9, minus 3. Minus 12. Da? Și cu minus 2? Minus 14. Egal cu 4 nu le dă. Hai să facem și prin ce regulă ai făcut tu, pe regula triunghiului, da, nu? 3 ori 3, 9 și cu minus 1, minus 9. Da, minus 9. Apoi, minus 1... Ori minus 2. Da, era plus 10. Așa. Deci, 2 și 1 plus, da, 2. Plus 2. Apoi plus 4. Plus 4. Minus 3. Minus 3. Plus 12. Plus 12. Minus 2. Minus 2. E perfect. Sunt aceiași termeni. 2 cu... Da, 2 cu minus 2 dacă vrei să termine. A, da, deci de 4, nu? Da. De 4, da? Minus 9, minus 3, minus 12 și plus 12, 0 și rămâne plus 4. Este același lucru. Ăsta este determinantul lui A. Făceam det de A, de A, det de A indice X. Adică în matricea asta mă pui în coloana lui X cu coloana termenilor liber și vine 6, 5, 3, minus 1, 3, 2, 1, minus 2, minus 1. Și egal cu? Așa. Minus 18. Minus 18. Plus 2 ori 3, 6. Plus 2 ori 3, 6. Plus 10. Plus 10. Minus 9. Minus 9. Plus 24. 6, 24. Da, plus, minus 5. Deci vine minus 5 plus, minus 5, da? Da? Minus 5. Minus 5. Și egal cu? Și egal cu. Minus 18, minus 9, minus 27. Și cu minus 5, minus 27, minus 5. Minus 32. Da. Minus 32. 16 cu 24, 40. 40 plus 40, nu? Da. Și la 8. E la 8. Asta e det de A indice X. Det de A indice Y, matricea în care locuim pe... Lăsăm pe asta, 3, 2, 1. 2, 1. Apoi înlocuim acolo 6, 5, 3. Și în loc de minus 1, 3, 2, coloana lui Y, punem termenul 6, 5, 3. 5, 3. Și 1 minus 2 minus 1. 1 minus 2 minus 1. Egal cu? Minus 15. Da. Minus 12. Minus 12. Plus 6. Plus 6, da. Minus 5. Minus 5, da. Plus 18. Plus 18. Plus 12. Plus 18, de unde ți-a dat plus 3, 18? 3, 9, 2, 18. Și fiindcă era minus... Deci, plus... 3 ori 2 ori 3. Da, 9 ori 2, 18. Deci da. Plus 18, zic. Da, zi. Plus 12. Plus 12. Apoi, așa... Minus 32. Că trebuie regulat triunghiul, nu prea eu. Nu-ți place, nu? Uite, mă, 3 ori 5 ori minus 1. Diagonala principală. Minus 15. Paralela aici, la diagonala asta, 2 ori 3, ori 1, ori 2. Faci triunghiul așa.
2 ori 3 ori 1. Și face 6, da? Și pe urmă, paralela la diagonala asta, dar dicoace. 6 ori minus 2 minus 12, ori colțul de aici. 6 ori minus 2 minus 12, ori 1 minus 12. Și acum, minus secundara. 1 ori 5 ori 1, minus 5. Paralela la secundară, 3 ori minus 2, ori vârful aici, triunghi. 3 ori minus 2 ori 3 face minus 18 și cu minus din formulă, că diagonala face plus 18. Și 2 ori 6 ori minus 1, 2 ori 6, 12, ori minus 1, minus 12 și cu minus din formula, plus 12. Deci asta, trebuie să înveți și asta, că scrie de sub, cu diagonale, dar și asta să... Deci trebuie învățat, că nu e o problemă. 36. Deci vine 30... Minus 32. Minus 20... Păi minus 15... Minus 20, minus 32. Da, minus 32. Minus 32. Plus 36. Că 18 și cu 12 fac 30, și cu 6 plus 36. Și egal cu... Egal cu 4. 4. Asta e det de A de Y, det de A de Z, da? Da. Det, hai să-l fac aici. Det de A indice Z înseamnă că lăsăm primele două coloane 3, 3, 2, 1, da? Da. Minus 1, 3, 2, minus 1, 3, 2 și 1, în loc de 1, minus 2, minus 1, zice 6, 5, 6, 6, 5, 3 și egal cu? 27. 27. Minus 5. E minus 5, corect. Plus 24. Plus 24. Minus 18. Minus 18. Minus 30. Minus 30. Plus 6. Plus 6. Și 5 minus, minus 5, minus 18, minus 23. Și cu minus 53. Minus 53. Apoi avem 51, plus 6, 57. 51 și cu 6, 57. Plus 56. Face 4. Și atunci, vă spune că x egal cu det de a indice x pe det de a. Da? Da. Și face 8. 8 supra 4. Și egal cu 2. Y-ul va fi det de a indice y pe det de a și face 8. Nu, det de a indice y 4 pe 4, da? 4 pe 4 și egal cu 1. Deci iată x-ul 2, y-ul 1 și z-ul egal cu det 4 pe 4, nu? Totul 1. Totul 1. E acum, ca să știm sigur că a făcut o treabă bună, să înlocuim. Să înlocuim, dar toate trebuie să fie verificate. Păi, să zicea, x-ul 2, da? 6 minus 1 plus 1 face 6. Da. Da? Dă verificat. Apoi. 2 ori 2, 4. 4 plus, 3 ori 1, 3, 7. Minus 2 ori 1, minus 2, 5. E bun. 2 plus 2, da, e 1. 4 minus 1, 3. Înseamnă că am făcut o treabă bună. Tripletul x egal cu 2, y egal cu 0, egal cu 1, este o soluție. Deci la sfârșit verificați și chestia asta. Ca să vedeți că ați făcut acolo. Bun. Punctul. Dar neapărat ca să puteți rezolva, trebuie să fie det de A diferit de 0, ca să puteți face împărțirea aici, da? Da. Asta trebuie să țineți cont. Și mie vedea 0. Păi da, de 0, îți dai seama că nu mai puteți să continui. Nu poți face prin Cramer în condițiile astea. Deci trebuie discuții purtate. De aceea verifici încă o dată, pentru că de regulă, da, greșit undeva la un semn și... Dar e totul peste cap.
trebuie să fie diferit de 0 ca să fie un sistem Cramer. Sistemele pătratice, nu? Se rezolvă prin Cramer și găsim soluții rapide. Te rog. Avem punctul B. Se vedem de valorile lui M pentru care sistemul are soluție unică. Deci ce e M să... E încă sistemul să admite soluție unică. Este un sistem pătratic și ca să găsești soluția, trebuie ca D de A diferit de 0. Deci cine este matricea coeficienților? A mare egal cu matricea 3m 1, deci la coloană, da? 3m 1, coloană lui X. Da. Minus 1, 3, 2 și 1, minus 2, minus 1. Când facem delta x, delta y, delta z, știți bine că x egal cu delta supra d de a. Și ca să poți să faci împărțirea, d de a trebuie să fie diferit de 0. Deci există soluție unică, dacă și numai dacă, det de a, în cazul nostru, diferit de 0. Ca să poți să faci împărțirea. Și acum facem det de a. Det de a egal cu determinantul 3m1 minus 1, 3, 2 1, minus 2, minus 1. Și avem minus 9 face minus 9 plus 2 plus 2 deci minus 2 plus 2, da? Da. Plus 2. Plus 2m. Deci 2m. Păi 2 ori M-ul. Așa, 2 M, corect. 2 M. Așa, minus 3. Minus 3. Plus 12. Plus 12 de aici. 2 ori minus 2 ori 3. Minus M. Și minus M. Și avem minus 9 plus minus 3, avem minus 12. Deci, plus 12 s-a dus. Deci, și rămâne minus... M plus 2. Deci, minus 3 și plus 12 și am terminat-o. Da. 2 M minus M face. Rămâne doar M. Plus 2. Și cum trebuie să fie? M plus 2 diferit de 0. Dacă M diferit de minus 2. Deci M diferit de minus 2. Cu alte cuvinte, există soluție unică dacă M diferit de minus 2. În numitor, delta de A trebuie să fie diferit de 0. Da? Deci ca să am sistemul să admite soluție unică, adică să găsesc pe X, Y și Z în mod unic, trebuie să întâmple chestia asta. M diferit de minus 2. Mai departe. Vedem MNR, MN aparținul pentru care sistemul este compatibil nedeterminat. Compatibil, adică rezolvabil. Adică o ecuație să nu intre împotriva celelalte, să nu fie contradicție. Compatibil, nedeterminat. Ce înseamnă asta? E compatibil nedeterminat. Înseamnă că să existe necunoscute secundare. Adică să fii pus în situația să depind de fie de Z, fie de X, fie de Y. Adică în condițiile astea, dacă există necunoscute secundare pe care trec în dreapta, de sistemul ăsta rămâne cu două necunoscute. Da? Și atunci rangul trebuie să fie mai mic decât 3. Ca rangul să fie mai mic decât 3, înseamnă că determinantul ăsta trebuie să fie egal cu 0. Da. Deci determinantul de aici trebuie să fie egal cu 0. Încât să fie obligat să nu mă mai pot descurca prin Cramer. Să nu mai pot găsi soluție unică. Da? Să fie situația asta. Când determinantul este 0, eu trebuie să cobor rangul. Iată, concret. Deci dacă M egal cu minus 2, dacă M egal cu minus 2, sistemul devine acolo. Ce devine sistemul?
Deci, oriunde văd pe M, pun minus 2. Și vine 3x minus y plus z. 3x minus y plus z egal cu 5, nu cu 6, da? Apoi, minus 2x plus 3y minus 2z egal cu 5 și x plus 2y minus z să fie egal cu n. Da? Egal cu n. Dacă fac determinantul ăsta, în mod sigur, determinantul de aici este egal cu 0. Deci dacă gândesc matricea mare egal cu 3 minus 2, 1 minus 1, 3, 2, apoi 1, 1, nu, 1, 2 parcă este acolo, da? 1, 2 sau minus 2? 1, minus 2 și respectiv minus 1. Det de A, rezultă că det de A egal cu 0. Deci determinantul este 0, nici nu avem discuție, nu avem de ce să-l facem. Și acum, căutăm un determinant de ordinul 2 de aici. Din mulțimea tuturor determinanților de ordinul 2, găsim, căutăm unul diferit de 0. Da? Seara bună. Seara bună, Cosmine. Deci căutăm un determinant, Andreea, de ordinul 2 și o luăm chiar pe ăsta din colțul de sus. Și zicem, det P, determinantul principal, egal cu determinantul lui 3 minus 1 minus 2, 3. 3 minus 1 minus 2, 3. Dacă cumva ăsta e diferit de 0, mă bucur foarte tare. Dacă nu, caut altul. Oricum găsesc. 3 9 plus 2. Face 9 minus 2. E plus și minusul din formulă și face 7 diferit de 0. Liniile îmi indică, de la, îmi indică ecuațiile principale. Deci 3 și minus 1 provine de unde 3 și minus 1? De la prima ecuație. Da? 3 și minus 1 provin de la prima ecuație. Da. Minus 2 și 3 de la a doua ecuație. Deci înseamnă de aici că 1 și 2, prima și a doua, prima ecuație și a doua, sunt ecuații principale. 1 și 2 sunt ecuații principale. Iar a treia este ecuație secundară. Coloanele care le vedem aici, coloanele pe care le vedem aici îmi indică necunoscutele principale. Asta, 3 și minus 2, coloana lui X. Nu? Mm-hmm. Și minus 1 și 3, coloana lui Y. Deci asta este a lui X și asta lui Y. Deci asta înseamnă că X, Y, necunoscute principale, iar Z, necunoscută, secundară. Deci, din clipa în care ai găsit un determinant diferit de 0, de ordinul 2, mai mic decât de ordinul 3, că la de ordinul 3 este 0, nu? Nu putem continua prin Cramer, cum știam să facem. Și acum am căutat unul de ordinul 2. De fapt, sistemul acum devine acela de la început, numai din două ecuații. Numai primele două le luăm în discuție. Deci, sistemul de mai sus, pentru a începe analiza lui și rezolvarea, îl scriem așa. Din 3x minus y egal cu 6 minus z, uite ce am făcut pe z, l-am dus în partea cea, când e curs când se udară. M e minus 2, da? Minus 2x plus 3y 5 plus 2z și a treia
pun așa de desubt, da. Puncte, puncte. Ea rămâne undeva sub sol. X plus 2Y este egal cu N minus N plus Z. X plus 2Y egal cu N plus Z. Și acum încep să gândesc rezolvarea acestui sistem de 2 cu 2. Încât X-ul și Y va fi funcție de Z. X-ul și Y vor fi funcție de Z. Adică, în condițiile astea, voi avea X ca o expresie în Z, Y ca o expresie în Z. Și de ce este soluția, ecuația este nedeterminată? Că nu mai este fixă, cum am găsit mai înainte, 2, 1, 1. Da? Deci soluția este nedeterminată, dar după ce găsesc X, Y, ar trebui să verific și aici. Și să văd dacă se verifică și în cea de-a treia lăsată deoparte. Pentru asta se fac determinații caracteristici. Da? Rușie spune așa. Dacă soluția găsită verifică toate ecuațiile secundare, deci teorema lui Rușie spune așa. Ia scrie. Teorema lui Rușie. R-O-U-C-H-E, da? Spune. Dacă toate ecuațiile secundare sunt verificate, de soluția, sunt verificate de soluția de la sistemul principal, da? Atunci sistemul este compatibil. Asta e în limbajul profilului online. Da? Când îți dacă toate ecuațiile se trebuie. Rușie spune altceva. El zice, mă, dacă tu te-a pus și le rezolvi și găsești X-ul și Y, Z-ul, X-ul și Y în cazul de față. Și constați că una nu-i verificată, și că am avea mai multe secundare. Și constați că una nu-i verificată, atunci e incompatibil. Dar și n-ai muncit degeaba? Da, am muncit degeaba. Adică am, aici am făcut treaba concret și am muncit. Și atunci voi spune că mai bine să verific înainte de a înlocui. Deci, concret, ca să înțelegi și să înțeleagă toți prietenii noștri, le spunem așa, că în momentul de față m-aș apuca de rezolvat ecuația de aici și știi bine, A egal cu 3 minus 1 minus 2 3 și atunci det de A a făcut 9 minus 2 7. Apoi det de A indice X egal cu determinantul în care punem 6 minus Z 5 plus 2 Z 6 minus Z 5 plus 2 Z minus 1 și 3 care înseamnă egal mai departe. 18 minus 3Z. 18 minus 3Z. Plus 5. Plus 5. Ah, plus că de acum se vedea. Plus 5. Plus 2Z. Și egal cu 23. Minus 23 minus Z. Asta este cine? Și asta este? Det de A indice X. Det de A indice Y egal cu determinantul. Det A indice Y egal cu determinantul în care pe punem acum în loc de 3 și minus 2 în loc de minus 1 și 3 punem 6 minus Z, da? Știi bine. 3 minus 2 6 minus Z 5 plus 2, Z. Avem 15 plus 6, Z. 15 plus 6, Z. Plus 12 minus 2, Z. Plus 12. Minus 2, Z. Și egal cu? 27. 27, plus 4, Z.
Deci 27 plus 4 z. Și mă spune că x-ul va fi egal cu del det de a de indice x supra det a de a, nu? Da. Și egal cu det de a de x cât? 23 minus z. 23 minus z supra 7. Supra 7. Y-ul va fi egal cu det de a de y supra det de a și face egal mai departe cu 27 plus 40 supra 7. Deci avem soluția. Deci soluția va fi x-ul egal cu 23 minus z supra 7, y-ul egal cu 27 plus 4z supra 7. Dar nu ne bucurăm foarte tare, pentru că nu știm dacă și ecuația secundară e verificată. Deci de aceea, asta, ca să o acceptăm soluție, funcției de z, de aceea este nedeterminată, nu este ca mai înainte 2, 1, 1, ci depinde de z. Dar ca să zicem că este de adevărat soluție, trebuie verificată și ecuația secundară. Deci, verificăm ecuațiile secundare. Noi avem basta că avem o singură ecuație secundară. Da. Da. Și atunci vom avea x, adică 23 minus z. Locuim pe x, da? Cu 23 minus z supra 7. În care ecuații secundare? Să o scriem. X plus 2y egal cu n plus z. N plus z. N plus Z.